O să spawnez 10 ravageri și o să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, what the fuck? Uite-te, bă, dar mi-e frică, bă, să mă duc acolo. Stai că mă duc pe survival, stai că acum mă duc, bă, și dacă cad. Hello, do you see me? Do you see me? Bă, mă vedeți? Mă vedeți? Bă, ăștia mă văd. Hello, bă, m-au văzut acum. Nu mă duc eu jos, mă, la ei, mă. Asta poate să fie foarte riscant. Mă duc la unii de vreo... La câți ani au ravitorii? Bă, ravitorii, unde sunt el, mă? Ce faci, mă? Nu mă pot nimeri. Eu nu este aici. Hello. Omorând pe survival. Mori. Mori. Te urăsc, mamă, bă. Bă, ce dați, mă, în mine? Holy shit. Ce-ai spus, mă? Vrei să tragi în mine, mă? Mori, mă. Am cum să iau ăștia. Mori, mă. Bă, dar unul ne ajută. Am bă, dacă aveam ordenul omoară. Paro. Cigaret. Dă-ne ceva puternic. Stai, uite ce asta, bro. Ce nu le știu să le pun aici. Ce e asta? Evol? Ce? N-ai bani. Piglin. Ce e asta? E, ce-asta e de asta cu ăr. Vocal. Deci ăsta duce crocodilii. Da, mersi, tati! Ce? Mersi! Ce pro. Nu ce e un TikTok cu Pongo. Ce, n-am voie să fac TikTok cu Pongo. Și acolo la TikTok să scrie seamănă ca și mine. Mulți copii fac asta. Care au TikTok.